Întâmplare amuzantă la Lidl. Mă duc la Lidl să-mi iau roșii. Ei, nu doar roșii, dar ele au fost principalul motiv pentru care am ieșit din casă. Când ajung la standul cu legume, câteva îmi atrag privirea. Rotunde și tari, nu foarte coapte, cum îmi plac mie. Roșiile și fructele, mai ales bananele, sunt mai aromate și mai bune când încă mai sunt atinse de tinerețe. La self-checkout am o problemă. Am uitat dacă sunt roșii normale sau țărănești. O întreb pe fata care ajută clienții cu self-checkout-ul. Astea sunt roșii normale sau țărănești? Oh, nu, îmi spune ea. Astea sunt roșii roz. Începe să caute roșii roz la legume. Nu există. Introduce câteva coduri. Nu merg. Se mai uită încă o dată la legume. Pot să mă duc să verific eu de unde le-am luat, zic eu după o perioadă destul de lungă. Nu, rezolvăm imediat, îmi spune ea. Și pleacă, cu roșiile mele. Aștept. Trec câteva minute, se întoarce. Sigur sunt roșii roz, spune ea, determinată. Tastează alte câteva coduri. Vorbește cu cineva în cască, după care mai tastează câteva coduri. Niciunul nu merge. Într-un final vine un băiat. Se uită la roșii și spune: astea sunt roșii țărănești. Mie-mi par roz, spune ea, un pic roșie la față, poate la fel de roșie ca roșiile mele roz. Sunt țărănești, spune el din nou. Nu avem roșii roz. Când plec, îmi promit să fiu mai atentă la denumirile roșiilor pe care le cumpăr.